primul pas într-un proiect de amenajare al unei grădini de mari dimensiuni este să începi cu realizarea spațiilor în care știi că îți vei petrece cea mai mare parte din timp, mai ales vara. Ca orice amenajare, și aici există o parte neprevăzută a proiectului inițial. În cazul de față este vorba de evacuarea pământului infertil cu amestec de resturi din construcție și înlocuirea lui cu unul fertil. Am ajuns astăzi în șantier și începem să vedem evoluție foarte rapidă. Am început pregătirea terenului, am început să scoatem foarte multă materie ce nu este necesară în momentul de față în șantier și trebuie evacuată. Avem echipe foarte multe de lucrători, începem cu partea de grădinărit, cu partea de irigații, cu partea de electrică. Pe lângă toate aceste lucrări avem și partea de montaj al pietrei pentru fire pit. Începe totul să prindă contur, lucrurile se mișcă foarte repede în acest moment, de mâine încolo începe livrarea plantelor și curtea se schimbă total. Grădina va fi amenajată într-un stil contemporan care are la bază ideea de utilizare a spațiului pe tot parcursul anului. Acesta este și motivul pentru care o vizită la un producător specializat în construcția pergolelor este necesară. Bună, Ionuț! Am ajuns în atelierul tău pentru a alege pergola pentru acest proiect. Tu știi deja cum arată curtea, ai văzut spațiul, ai luat măsurătorile. O să te întreb cam care sunt opțiunile, ce ne poți oferi în această situație. Ar fi mai multe variante, una cu tavan din prelată retractabil, una cu lamele din aluminiu, care și acelea sunt retractabile, și ar mai fi una cu tavan din sticlă. Știu, clientul își dorește să aibă lumină naturală și atunci eu i-am propus varianta cu tavan din sticlă. Se numește verandă. Bun, deci vom alege varianta cu plafon de sticlă datorită cerinței clienților de a avea foarte multă lumină în living, terasa fiind exact în extensia livingului. Culoarea verandei ține cont de culoarea RAL a tâmplăriei de aluminiu a casei, dar și de arhitectură. O altă etapă importantă este alegerea și selecția plantelor, care presupune o vizită obligatorie la pepiniere. Știu că tu vii din șantier, în momentul ăsta avem echipe care sunt acolo în plină acțiune. Spune-mi de ce am venit aici. Aveam listă de cumpărături deja făcută, aprobată de beneficiar, achitată. Ce se întâmplă de cele mai multe ori este ca lista de vegetație să nu se potrivească cu ceea ce găsim într-un magazin de plante. Stocurile sunt sau nu sunt disponibile, dimensiunile se potrivesc sau nu. Și atunci venim să vedem cum arată plantele, dacă ne plac sau nu și ce putem să alegem în locul celor pe care nu le mai găsim. Plantele care urmează să fie introduse în grădină trebuie să țină cont și de criteriile de funcționalitate ale spațiului verde pe care beneficiarii și le-au dorit. Stuf, o plantă din ce în ce mai căutată, din câte înțeleg. În același timp, până acum câțiva ani aveam senzația că o găsești doar gratuit pe malul lacurilor și atât. Astăzi o vedem în proiecte. De ce? Care este marele avantaj al stufului? Stuful sau plantele graminee au căpătat din ce în ce mai multă atenție, atât din partea oamenilor de rând, să spun, beneficiarilor, cât și din partea noastră a peisagiștilor, tocmai pentru că au o rezistență foarte mare, au o întreținere foarte redusă. În afară de aceste spice, care sunt deosebit de decorative, el chiar și dacă se usucă, creează un aspect foarte frumos pe timp de iarnă și atunci putem să ne bucurăm de grădină în starea asta uscată și iarna, nu neapărat doar vara. Atunci când am pornit în acest proiect, una din frazele din brief era legată tocmai de extinderea spațiului interior la exterior, chiar și în extrasezon. Drept urmare, uite că există și variante care să ne ajute să mergem pe acest drum și să transformăm spațiile exterioare în spații ce pot fi folosite 12 luni pe an. Și dacă nu știai, cele mai potrivite perioade pentru plantare sunt primăvara și toamna. Avem lista de cumpărături gata, așteptăm mâine plantele în șantier. Hai să revenim acolo unde ne așteaptă electricianul Și instalatorul. În paralel, se lucrează și la realizarea focarului pentru grătar, dar și la instalațiile electrice. Se plachează pereții și pardoseala fire pit-ului cu materialul ales zilele trecute, cu ardezia cu care ne-a ajutat Iulian în showroom-ul de piatră. Mai apoi, în momentul în care avem totul finalizat, venim cu zona de foc propriu-zisă și cu băncuțele de lemn pentru a finaliza lucrarea. E un job un pic mai complex și aici avem nevoie de un specialist care să ne explice exact care este sau ce presupune mai concret această etapă a construcției treptelor. Le construim din bolțare, după aia venim un strat de beton, mai aplicăm și o plasă pentru siguranță și duritate și după aia venim cu placajul propriu-zis a petrii. Și e ok. Soluțiile sunt,
Adică rămâne decât să facem lucrarea și să o scoatem la capăt, da? Unul dintre aspectele neprevăzute în bugetul inițial a fost eliminarea și evacuarea pământului contaminat cu resturi de construcție. Acest lucru a presupus cheltuieli suplimentare față de bugetul inițial. Suntem la finalul zilei 6. Avem un șantier relativ curat față de ceea ce era astăzi dimineața aici. Când am venit la prima oră m-am speriat, nu știam dacă să plec și să renunț sau să rămân aici să aștept și momentul în care va fi curățenie. Cert este că echipele au reușit să se descurce. Avem și această minunată groapă care a fost cumva vedeta șantierului zilele astea, care ne-a creat foarte multe probleme pe parcurs. Și e important să vorbim despre ele și să știm să fim pregătiți cel puțin. Cred că trebuie să începem cu faptul că este foarte important să știm că ne-l dorim cu adevărat. A fost într-adevăr elementul central al compoziției, am spus asta din prima noastră discuție. Cred că cea mai mare provocare a fost cantitatea foarte mare de pământ care a ieșit din acest loc, dând peste cap bugetele, evacuare, zile în plus de muncă. Tot în această etapă se realizează și sistemul de irigații, înainte de plantarea și de amenajarea aleilor și construcția pergolei. Marius este specialistul nostru pe irigații. Mâine dimineață, cum vă spuneam și mai devreme, începem plantarea. Drept urmare, el este ultimul om de astăzi din șantier. Marius, dacă te întreb un singur motiv pentru care eu, un beneficiar, ar trebui să-mi pun acasă, în grădina mea, oricât de mică sau mare este, un sistem automatizat de irigație, care este acel motiv? Pentru o udare uniformă, prin aspersoare, tip spray, care va fi montată pe zone, zona de sud cu soare, zona centrală, în curte, și zona de nord unde e umbră, unde trebuie să fie o anumită cantitate de apă. Mâna omului, dacă nu are irigație, nu poate să ude la furtun uniform cum se udă cu aspersoare. Plus de asta, sistemul automat este conectat la internet, conectat la rețeaua meteo pe Europa și în momentul când plouă sau când e vigilie vânt, acel sistem închide irigația. Când se deblochează și sistemul și udă iar ce trebuie udat și cât trebuie udat. Perfect! Avem și o aplicație în care puteți să vedeți ce face sistemul vostru de irigare. Iarăși o informație nouă, eu nu știam că se pune pe zone nord, sud, soare, umbră. Deci lucruri pe care noi nu le-am ști dacă ne-am apucat să facem lucrul ăsta singur, nu? Amenajarea grădinii este un proiect pe care îl poți transforma exact așa cum vrei tu. Cu puțină creativitate și îndemânare, vei amenaja cu ușurință grădina de vis, acel loc în care te vei relaxa în aer liber.